Salutare, Alvagin, și bine m-am regăsit la un nou video de Clash Royale astăzi. N-am mai făcut un videoclip de foarte mult timp și am văzut că s-a băgat un update foarte, foarte mișto de unde putem cumpăra acest Legendary King Chest, care este extrem de scump. Am băgat bani ca să-l iau doar pentru voi, deci vă rog din suflet, apăsați butonul de like să strângem la acest clip peste 1000 de like-uri, chiar și aprecia foarte mult, mai ales că am băgat bani pentru voi din joc în momentul de față, altfel n-aș fi băgat dacă nu făceam videoclipul acesta pentru voi. Și dacă se strâng peste 1000 de like-uri, poate mai facem și clipuri în continuare, de ce nu? Pentru că s-a băgat acesta, deci nu știm cât de mișto este update-ul sau dacă nu este mișto. Eu cred că este mișto. Hai să vedem dacă este mișto sau nu. Avem Legendary Kings chestul chiar aici. Este lăguit, se mișcă foarte lăguit jocul, nu știu de ce. Și l-am cumpărat. Hai să vedem. Deci ne dă 4000 gold. Interesant. Ne dă de ales între astea două. Mortarul cred că e mai interesant. Deci avem mortarul. Hai să vedem următorul. O să iau pe ăsta, dar de ce îmi dă așa de puține cărți? Asta nu înțeleg. Bun, comune. Hai ei pe ăștia că nu prea joc eu cu hoarda. Ăștia. E mai important spiritul. Nu știu, nu prea joc cu ăsta, deci hai pe ăsta. Mai ok elixir colectorul. Oh, we got a new card. Deci avem aici și a noua carte, Hunter Keshet, nu știu, hai să-l luăm. Hunter 22, foarte tare. Și o legendară, hai să vedem ce legendară ne pică ca de final. Așa, ce legendară avem de ales? Holy shit, bun, deci avem între miner și bandita pe care nu am. A luat bandita, ce tare. Ok, deci avem bandita mai nou. Și ăsta este lootul nostru din acest chest. Suntem absolut niște bombe de oameni. Și da, se pare că am deschis chestul și ne-au picat chestii șmechere. Ok, ce vreau să fac este să văd cum stăm cu cărțile astea, bro. Hai să facem Hunter-ul să-l upgradăm. Hai să-l facem level 4, pentru că doar level 4 putem. Și să-l băgăm în deck, în locul, lui. Vreau să văd ce face Hunter-ul ăsta. Care-i, mă, băiatule, faza cu tine? Ce faci tu, Hunter-e? Hai să-l punem. L-am pus. Trage. Ok, deci el dă un fel de splash. Deci el dă un fel de splash damage. Ok, asta e destul de cool. Deci Hunter-ul dă un fel de splash damage, ceea ce e tare. Nu mă așteptam. Sunt un pic răcit, iertați-mă. Cred că poți să faci push-uri interesante cu el. Costă doar 4. Ok. Trage la... Trage pe sus. Da, și pe sus. Era culmea să nu tragă. Ia pune și un băiat ăsta. Bun. Dar da ceva de mei, nu se încurcă. Mamă. Hai să punem și un graveyard acolo. Ce bine se descurcă. Wow. E foarte interesant Hunter-ul. Îmi place, e interesant. E o carte foarte interesantă. Hai să facem Mordoi, ca să facem un push puternic, să vedem cam care-i faza cu el. Deci nu o să ne grăbim deocamdată. Vreau să facem Mordoiul, să vedem care-i faza cu Hunter-ul. Trebuie să ne apărăm aici. O, doamne, răceala asta. Ok. Bun, deci putem să luăm din spate ușor. Un gigant. Bun, pornim pe un push. Deci cred că dacă ai în spate
Ok, doi hunteri. Deci cred că dacă ai în spate un push făcut din un hunter plus un bomber sau un whiz, e moarte curată pentru adversar. Asta cred eu. Asta cred eu. Nu m-am uitat încă la statisticile lui. Vreau să vedem și statisticile hunterului. Vreau să vedem care este faza cu statisticile sale. Ia să vedem. Deci avem hunterul. O să-i dăm info. Și avem level 4. He deals big damage up close, not so much at range. Deci că cât e mai aproape, cu atât dă mai mult damage. What he lacks in accuracy, he makes up for with his impressively bushy eyebrows. Ok. Deci, ca și damage, 69, ori fiecare biluță, n-ai văzut că are mai multe biluțe, hit points-uri 700 decente, damage per second 31, nu știu ce să zic. N-am un deck pentru el, hai să încercăm cu deck-ul ăsta să... Nu știu cu este astea cum se fac. Și aici news-ul pentru Hunter. Da. Hai să încercăm cu deck-ul ăsta să jucăm un match. Deck-ul de Hunter. Ia să vedem dacă deck-ul ăsta de Hunter pe care l-am... pur și simplu mi-a dat un place în deck-ul meu. Bine, dacă merge. Mamă, are level 8 ăsta, what the fuck, de ce? Bun, uite aici. Bun, uite aici. Punem și un barrel. Deci practic am aflat cu ce mă poate sparge foarte ușor. Mamă, ce rău mi-o dă pe partea dreaptă. Pe stânga, hai să zici, dar pe partea dreaptă mi-o dă urât rău. Hai că l-am scos până la urmă. Nu știu ce să zic, e ok. Deci se pare că te bate destul de ușor cu un Mega Knight dacă ai Hunter. Deci cu un Mega Knight te scoate mega easy. Pe ăla l-am rezolvat deja. Hai să punem un Giant. Și un Hunter. De ce nu? O să pun un Mega Knight, sunt sigur. Da. Ok. Mamă, ce săritor e ăsta. E groasă. Rău de tot. Mă bate ăsta. Mi-a dat-o. Ok. Hai să încercăm să facem și noi un counter, că numai noi am pușat. Hai să încercăm să-i dăm pe counter push. Mi-a dat-o. Și noi am dat turnul, deci ok. Chill, man. Bun. Wow, mi-a scos tot. Hai să mergem așa. Nu știu dacă apuc să mai pun ceva. O să pun și archery. Și bomber. Oh, avea Mega Knight-ul. Fuck! Credeam că nu-l mai are. Nu puteai să-l mai lovești odată. Mă rog. Bă, faza e că e interesant. E o carte interesantă. Îmi place, cred că o să o folosesc în deck-ul meu. Până data viitoare, bă, sper că v-a plăcut acest episod. Eu am fost Alexian, ne revedem în clipul. Ah, ok. Următor!